suntem oaspeții Muzeului Dunării de Jos, mai precis secția din strada Progresul, unde mai multe expoziții funcționează de ceva vreme, altele sunt în pregătire și despre care expoziții am aflat că ar fi fost foarte bine primite de publicul călăreșan. Pentru toți aceia dintre dumneavoastră care încă nu ați ajuns la muzeu, vrem să vă arătăm câteva expoziții inedite, lucrate de angajații Muzeului Dunării de Jos. Este vorba despre o expoziție care are mare legătură cu istoria noastră recentă. Este o expoziție aici de aproape jumătate de an despre Primul Război Mondial. Și, de asemenea, o expoziție despre copilăria noastră, a celor trecuți de 35-40 de ani. Să intrăm așadar la Muzeul Dunării de Jos și să stăm de vorbă cu directorul muzeului pentru a afla cât mai multe informații. Cine știe, poate așa reușim să vă convingem să veniți să vedeți expozițiile care sunt deschise în acest weekend, un weekend prelungit și cu ziua de luni, o zi liberă, de rusari. Suntem chiar într-una dintre sările de expoziții și stăm de vorbă cu domnul Valentin Parnic, directorul Muzeului Dunării de Jos. Bine v-am regăsit! Bine ați venit la noi la muzeu! Aș vrea în mod special să vorbim despre această expoziție, organizată în mai multe încăperi sau compusă din mai multe standuri. Mai multe sări cu mai multe scene, aș putea spune. Cea în care suntem acum, ce scenă reprezintă? Ne aflăm în prin teatru de război, să spun. Suntem în interiorul unei tranșee ale armatei române în Primul Război Mondial. Este punctul în care soldații aveau un pic de timp de relaxare. Așa cum vedem și armașamentul și armamentul și chiar un caporal odihnindu-se puțin. Vreau să spun că expoziția a fost organizată cu prilejul centenarului vernisată la 1 decembrie anul care a trecut, organizată în colaborare cu Muzeul Național de Istoria României, care ne-a sprijinit în acest sens. Ideea a fost să facem cumva o expoziție altfel, o expoziție care să nu prezinte numai piesa în sine, dar să ne ducă cumva în atmosfera din perioada respectivă. De aceea am pornit cu cele două părți combatante, Antanta și puterile centrale. Am început cumva cu atentatul de la Sarajevo, așa cum știm, și declanșarea Primului Război Mondial. A urmat apoi perioada de neutralitate, scena din spatele nostru, perioada de neutralitate a României. O să mergem și acolo. Da. Și pentru perioada de neutralitate nu am mers atât pe negocierile politice, cât mai ales pe propagandă și pe încercările făcute de a atrage România în război. Și iată, în 1916, așa cum știm, România se alătură Antantei. Punctul ăsta de care v-am vorbit, punctul în care se relaxează, dar mai departe o să vedem acel no man's land, zona de bătălie, țara nimănui, locul în care ambele părți încearcă să câștige teren. Ne mutăm și acolo. Da. Este foarte lucită această expoziție și văd cred că au fost făcute de angajații muzeului, exact, nu? Exact, totul a fost făcut de noi. Gardul de miele.
da? Totul a fost făcut de noi, de echipa muzeului. Și acum spunea, suntem în interiorul unei tranșee, în spatele noastră de apă este un perete de pământ, perete interior al tranșeei. Aceste garduri de lemn erau utilizate pentru sprijinirea zidului, ca să nu se, pentru a nu se prăbuși în interior. Așadar a început deja războiul, da? A început războiul și în 1916, după ce România obține câteva victorii, urmează bătălia de la Turtucaia, în care, din păcate, armata română nesprijinită de aliați a fost înfrântă și cu foarte multe victime. Dar știm că tot la sfârșitul anului 1916, cele trei mari bătălii de la Mărăști, Mărășești și Oiduz, unde armata română aproape singură a reușit să respingă forțele puterilor centrale. Ce avem în diorama din, de aici sunt, așa cum v-am spus, este zona de război, pământul nimănui. Am încercat să ilustrăm aici atât echipamentul folosit de armata română, tehnica de luptă, dar cumva să redăm atmosfera aceea de front, de luptă efectivă între părțile combatante. Și aici avem chiar un soldat? Da. Să vedem dacă ajunge în camera. Este unul din soldați căzut, din păcate, pe frontul de bătălie. Avem de asemenea, mergând mai departe, știm că la sfârșitul anului 1917 România este obligată cumva să încheie o pace umilitoare. Avem și o zonă de punct sanitar, unde soldații răniți erau îngrijiți. O soră medicală, o să o vedeți în expoziție, care îngrijește un ultim bolnav și, de asemenea, ustensilele, instrumentele medicale folosite în perioada respectivă. În 1918 România reușește să se realăture războiului și ne aflăm aici în punctul de comandă al frontului, practic locul unde se stabileau strategiile, locul unde erau stabilite direcțiile de luptă, unde se luau marile hotărâri pentru fiecare front de luptă în parte. Și de asemenea, extrem de muncită și sala aceasta. Da, este... Aceleași împletituri, gard, făcut din nuiele, tavanul, la fel, foarte interesant. Bănuiesc că tot cu angajații muzeului ați creat atmosfera, ați recreat atmosfera aceasta. Totul a fost făcut de noi și am încercat să redăm cât mai bine atmosfera dintr-o asemenea situație. Avem și un telefon. Este un telefon de campanie, este o piesă originală, a fost utilizată în perioada primului război mondial, de fapt, și apoi în perioada interperică până la cel de-al doilea război mondial. Și uniforma uniformele de sunt replici după uniforme originale. Sunt achiziționate, nu sunt făcute de noi. Da. Dar este o uniformă de ofițer aceasta. Este o uniformă de ofițer, iar aceasta din spate, din stânga, o uniformă de infanterist. Suntem în sala dedicată eroilor călărășeni, dacă înțeleg bine. Da, așa cum v-am spus de la început, am încercat să parcurgem toate etapele războiului, participării României la primul război, începând cu 1914, apoi perioada de neutralitate, perioada de participare efectivă la război, pacea aceea rușinoasă încheiată la București, reintrarea României în război și iată că ajungem la sfârșitul războiului și, fiind sfârșitul războiului, am dedicat această sală participanților, eroilor călărășeni
participanți în primul război mondial și l-aș menționa pe caporalul Constantin Mușat, cunoscut de toată lumea, caporalul fără o mână, care a cerut să se întoarcă pe câmpul de luptă, sfârșind acolo, dar și generalii călărășeni participanți la primul război mondial, Constantin Pantazi, Virgil Bădulescu, Vladimir Constantinescu, Constantin Voiculescu, Constantin Deculescu, Nicolae T. Petrescu și nu sunt toți reprezentați în expoziție. De asemenea, o vitrină dedicată scrierilor despre primul război mondial și unirea de la 1918. Suntem din nou într-o sală, mai degrabă pe un culoar. Avem puterile centrale și Antanta. Da, este zona de intrare în expoziție. Așa am conceput noi să prezentăm în primă parte părțile combatante, cele două tabere participante la primul război mondial. Puterile centrale, reprezentate de Turcia, Austro-Ungaria, Germania, și de cealaltă parte Antanta, Marea Britanie, Franța și Italia. Avem și o ilustrație aici cu atentatul. Da, este momentul care a declanșat practic primul război mondial. Prințul moștenitor al Austro-Ungariei, Franz Ferdinand, este ucis la Sarajevo de un student sârb. Este momentul care, mă rog, În aer plutea războiul, da, dar acesta este motivul care a declanșat primul război mondial. Iar în cealaltă imagine este hotărârea de la 28 iulie 1914, practic ziua în care acest război s-a declanșat. Austro-Ungaria declară război Serbiei. Foarte potrivit ca un profesor de istorie să-și aducă elevii aici, pentru că impactul este mult mai mare asupra copiilor. S-a întâmplat să aveți lecții de istorie aici? Da, din fericire, aș spune mai întâi că până în momentul ăsta expoziția are peste 5.000 de vizitatori plătitori înregistrați, iar ceea ce pe noi ne-a bucurat și a demonstrat într-un fel că munca noastră nu este în zadar și nu este degeaba, deja mai multe școli din Călăraș, mai mulți profesori de la școli din Călăraș au optat să-și facă ora de istorie despre primul război mondial și despre Marea Unire de la 1918 în interiorul expoziției. Aș menționa, dacă îmi dați voie, profesorii de la școala gimnazială Carol I, de la școala Nicolae Titulescu și de la școala numărul 10. Asta nu poate decât să ne bucure și sperăm ca cât mai mulți profesori să opteze, pentru că noi considerăm că este un alt fel de lecție de istorie, nu aceea cu elevul în bancă și profesorul la tablă, explicând, pictând sau scriind eventual pe tablă. Avem de altfel și o expoziție de carte aici, pentru toți cei interesați, poate că este o bună idee să le caute la bibliotecă? Sigur, parte din cărți sunt împrumutate de la Biblioteca Județeană Alexandru Odobescu, cele mai vechi sunt din biblioteca noastră. Nu conțin neapărat numai informație științifică, ele pot fi consultate de oricine, sunt și albume cu fotografii, sunt și texte publicitare, sunt foarte utile oricui ar vrea să le descopere. Poate o idee bună ca și lectură de vacanță. De ce nu? Sigur că da. Până când veți avea deschisă expoziția? O să fie deschisă până în octombrie, de aceea invităm, știm că este vacanță evident, dar noi invităm publicul călărășan atât cât se poate să vină să viziteze expoziția, pentru că cu siguranță vor fi surprinși. Mai ales că aici sunt și, deși afară e foarte cald, temperaturile sunt tare prietenoase. Sunt bune, da. Da. Haideți, vă mulțumesc și haideți să ne mutăm într-o altă sală să vedem o altă expoziție. Thank you.
În sala mare a Muzeului Dunării de Jos avem deschis o expoziție inedită pentru cei trecuți de 40 de ani, a zice chiar un 35, așa. Da. Amintirile sunt cu adevărat răscolitoare. Avem de la carnete de elev, caiete de însemnări, păpușile copilăriei noastre, până la penarele de lemn și instrumentele de scris, carioca, ne mai vorbim despre cravata de pionier, și uniforma școlară pe care o vedem aici, împreună cu costumul de pionier și tresele, insignele care stăteau drept mărturie a performanței școlare de la acea vreme. Parte de diplome, de absolvire, de începând de pe la 1900 până înainte de 1989 sunt expuse. La un moment dat, o diplomă din 1900 era diplomă de bună cuvință. Așa se numea, nu era un premiu, nu era, asta era certificatul de absolvire. Numărătoarea de lemn. Da. Expoziția este realizată în colaborare cu Asociația Muzeului Jucăriilor din București, cu care noi ne aflăm la a doua colaborare și o să urmeze încă o expoziție de trench art, probabil undeva spre sfârșitul toamnei. Este o expoziție imensă. Noi aici avem expuse în jur de 400 de piese, dar colecția depășește 5.000 de piese, spațiul atâta ne-a permis. Asociația Muzeului Jucăriilor lucrează foarte bine în țară și expune, nu au un sediu efectiv, de aceea expozițiile le itinerează de la un muzeu la altul și plimbate prin toată țara. Este o expoziție impresionantă, e un motiv de aducere aminte pentru cei de seama noastră, eu știu, poate mai jos, dar poate constitui și o lecție pentru cei tineri, pentru cei mici, pentru elevii de acum. Pentru că pot vedea că a existat și altceva în afară de tabletă și de telefon mobil, a existat și altceva în afară de touchscreen sau, eu știu, lecții. Și mai ușor să înțeleagă în ce condiții și mai ales cu ce s-au jucat sau au învățat părinții lor. Da. Este foarte interesant că v-ați gândit la o astfel de expoziție. Bănuiesc că și aici aveți un număr destul de mare de vizitatori. Expoziția a fost deschisă la mijlocul lunii mai. Am avut o deschisă de noaptea muzeelor și s-a bucurat de mare succes. Da, într-adevăr sunt, pentru că am beneficiat de acea săptămână de școală altfel de la apropiere de sfârșitul lunii mai. Sunt peste 2000 de vizitatori care au trecut până acum prin expoziție, sperăm și pe perioada vacanței, pentru că în luna septembrie expoziția va merge la Galați. Deci aici se închide în septembrie expoziția despre primul război mondial în octombrie. Și am mai văzut pregătit ceva la intrare, da. Dacă ne permiteți să mergem sigur acolo. Să anunțăm ca și avantpremieră. Sigur, plăcere. Am ajuns și în prima sală, chiar la intrarea în Muzeul Dunării de Jos din strada Progresului și recunosc că mă bucur foarte tare să văd aici o expoziție de IE. În curând va fi ziua IE. De câțiva ani de zile, Muzeul Dunării de Jos organizează cu fiecare prilej, la fiecare 29 iunie, o expoziție dedicată IE-i tradiționale. Anul ăsta organizăm o expoziție de piese originale aflate în colecțiile Muzeului Dunării de Jos. Colegii de la secția etnografie de altfel au amenajat această expoziție.
și am încercat să însoțim ea de obiecte care reproduc motivele de pe ea tradițională, acum care au fost primele motivele de pe ceramică sau motivele de pe ie, o să aflăm cu timpul. Tot cu această ocazie, muzeul organizează și o expoziție de pictură dedicată zilei internaționale a ei, care sperăm noi să se bucure de succes. Expoziția se va vernisa pe 21 iunie, vineri, un pic mai devreme de 24. Ca să avem timp să aflăm despre ea românească cât mai multe lucruri. Și va fi deschisă doar până în august. Eu vă mulțumesc foarte mult că ne-ați primit astăzi aici, în casa dumneavoastră de zi cu zi, sau una dintre casele Muzeului Dunării de Jos, cea din strada Progresul, și cu interes să le recomandăm tuturor acelora care vin să vină la dumneavoastră, că aveți expoziții cu adevărat interesante. Da, vreau să completez un pic. Muzeul va fi deschis inclusiv de sărbătorile de rosarie, adică pe 16 și 17 iunie, toate secțiile vor funcționa pe program normal.